am prioritate sau prietenul, să găsească persoana iubită. Acum aplauze pentru Liliana, că tu... Ce gând ai zis la emisiunea noastră? Salutare tuturor, eu am venit să-i găsesc cadoul următor. Câți ani ai? Când estiam 15 ani, văd că instituția propriului rezidenți pe centru de la statul pe Inima ei este ruptă. Băutură și manele. Următoarea invitată, aplauze pentru Boetezar Veronica! Aplauze pentru este clasă să fie! Lumea